Bună ziua! Mă numesc Vasile Verina. Sunt partener al companiei Skinny Body Care, care se dezvoltă în domeniul cosmetologiei și sănătății, propunând nu doar condiții de parteneriat, ci niște condiții pe care nicio altă companie din industrie nu vi le poate oferi. În următoarele câteva minute, dumneavoastră veți afla cum puteți organiza o afacere profitabilă în compania Skinny Body Care în echipa noastră. După prezentare, dumneavoastră puteți lua una din 3 decizii. Puteți spune că oferta dată nu vă este interesantă. De asemenea, puteți să începeți să vă folosiți de produsele calitative ale companiei americane Skinny Body Care și, în sfârșit, puteți începe organizarea afacerii dumneavoastră proprii, care o să vă aducă la un venit foarte mare. În următoarele câteva minute, dumneavoastră veți face cunoștință cu compania, sistemul unical de marketing, produsul calitativ și veți afla cum în următoarele 3-6 luni veți putea ieși la un venit lunar de la $3.000. Dar mai întâi aș vrea să vă întreb, de ce ar trebui astăzi să faceți ceva nou în viața dumneavoastră? Răspunsul este simplu. Priviți, vă rog, la realitatea din jurul nostru. Și aici eu vin cu niște dovezi reale care sunt foarte bine cunoscute pentru fiecare dintre noi. Conform statisticilor, peste 41% de populația Republicii Moldova se află la limita sărăciei, iar altele 16% duc permanent lipsa celor necesare. Salariul mediu pe economia Republica Moldova în anul 2013 a constituit 3.800 lei. Între 25 și 40% din populația activă a Republicii Moldova este plecată peste hotarele țării. Plasarea problematică în câmpul muncii a tinerilor care nu au experiență de muncă. Și cred că cea mai dureroasă problemă este incertitudinea în ziua de mâine. Eu cred că dumneavoastră, la fel ca și mine, v-ați confruntat cu cel puțin una din aceste probleme. De aceea și priviți acest video. Și sunt sigură că, la fel ca și mine, nu sunteți de acord cu aceste statistici și ați vrea să trăiți o viață cu mult mai bună. Este firesc ca fiecare dintre noi să trăim într-o familie în care și părinții și copiii sunt alături zi de zi, ca fiecare dintre noi să avem un spațiu locativ separat, să avem un automobil bun în care să ne simțim în siguranță împreună cu membrii familiei noastre, să putem oferi copiilor noștri condiții decente pentru a crește sănătoși și multilateral dezvoltați. De asemenea, mulți dintre noi ne-am dorit să călătorim sau să petrecem mai mult timp împreună cu familia. Dar cum să obținem aceste lucruri când realitatea este absolut diferită? Întrebați-vă, ce venit lunar ar trebui să aveți ca să vă permiteți să trăiți așa cum vă doriți? Care este venitul dumneavoastră lunar prezent? Și de cât timp aveți nevoie ca, lucrând la locul de muncă prezent, să ajungeți de la venitul pe care îl aveți la moment, la venitul pe care vi-l doriți? Majoritatea oamenilor răspund că acest lucru este ireal. Concluzia este următoarea. Pentru ca să obțineți în viața dumneavoastră ceea ce în mod normal este imposibil să obțineți, dacă continuați pe același drum, atunci dumneavoastră vă rămâne o singură soluție. Trebuie să vă schimbați modul de gândire și să începeți să acționați efectiv. Evident, posibilități de a câștiga bani sunt multe. De exemplu, puteți începe o afacere tradițională, însă ca să faceți acest lucru, veți avea nevoie de investiții foarte mari, $10 și $100.000, care nu de fiecare dată se investesc cu succes. Dar ce putem face noi, oamenii de rând, care nu avem această posibilitate și nici nu dispunem de suportul financiar din partea cuiva? Dacă până acum am reușit să vă motivez cât de cât, atunci vă invit în continuare să analizăm o posibilitate reală, legală și foarte simplă de a crea o afacere la domiciliu, care ne poate ajuta pe fiecare dintre noi să ne rezolvăm problemele noastre financiare, să fim mai sănătoși, să arătăm mai bine și, respectiv, să trecem la un nou nivel de viață. Este compania Skinny Body Care. Ce reprezintă compania Skinny Body Care? Skinny Body Care afirmă cu demnitate că este o companie care face parte din industria MLM sau marketing în rețea. Volumul veniturilor tuturor companiilor MLM constituie mai mult de $150 miliarde anual. Anual, volumul venitului crește în medie cu 25%. În fiecare an, în toată lumea, apar 10 de noi milionari datorită industriei MLM. În Statele Unite ale Americii, în jur de 400.000 de persoane au devenit milionari datorită marketingului în rețea. Zilnic, în jur de 60.000 de oameni pe tot globul pământesc devin distribuitori ai companiilor MLM. Specialiștii în economie din Statele Unite afirmă că în secolul 21, până la 70% din toate întreprinderile vor lucra după conceptul industriei MLM.
Marketingul în rețea, un model de afacere cu cea mai rapidă dezvoltare din lume, de Robert Kiyosaki, autor al cărții Tată bogat, tată sărac. Noi ne mândrim de faptul că promovăm acest tip de afacere. Marketing în rețea, cea mai bună posibilitate pentru oamenii de rând. De ce anume Skinny Body Care? Președintele și fondatorul companiei, Ben Glinsky, specialist în domeniul MLM, cu experiență de mai mult de 14 ani, la ființarea companiei a luat în considerație 3 lucruri de bază care vor aduce succes. Produs unical, necesar multor milioane de oameni pe tot globul pământesc. În Statele Unite ale Americii, mai mult de 65% din populație au greutate excesivă a corpului. În Rusia, în jur de 40%. În Germania, în jur de 45%. Iar în ultimul timp, tot mai mulți copii suferă de obezitate. Prețul produsului trebuie să fie accesibil și afacerea propriu-zisă ca instrument trebuie să fie simplă în utilizare și ușor duplicabilă. Oficiul dumneavoastră online vă permite să monitorizați și să vă dezvoltați afacerea dumneavoastră proprie oriunde sunteți, condiția de bază fiind ieșirea la internet. Lansarea oficială a companiei a avut loc pe data de 20 ianuarie 2011 în Statele Unite ale Americii. La moment, compania activează deja în 165 de țări. Este compania care se dezvoltă cel mai rapid pe parcursul ultimelor câtorva luni. Echipă de cei mai buni specialiști și marketologi. Posibilitatea reală de câștig nelimitat pentru oricare persoană. Propune produse moderne în domeniul cosmetologiei și corecției greutății corpului. Siguranță și 100% calitate a produselor. Produsele companiei reprezintă ingrediente naturale în asociere cu tehnologii moderne, absolut inofensive pentru organismul uman. Compania Skinny Body Care vă propune 2 produse. Produsul Skinny Fiber, o formulă premiată. Acesta este produs patentat cu o formulă eficientă și inofensivă. Ajută la pierderea greutății corpului fără careva disconfort din partea organismului. Reglează metabolismul și digestia. Elimină toxinele. Asigură organismul cu antioxidanți. Reglează nivelul de colesterină și zahăr în sânge. Dă energie organismului, ajută să lupte cu oboseala. Ce conține Skinny Fiber? Skinny Fiber conține 3 ingrediente de bază. Caralluma fimbreata, o specie de plantă care crește în India și Africa de Nord. Extracții din Caralluma se prețuiesc pentru capacitatea de a inhiba senzația de foame, accelerează arderea grăsimilor și evită depunerea repetată a acestora. Glucomana este o polizaharidă solubilă în apă, extrasă din rădăcinile plantelor cu același nume, care este considerată o fibră dietetică. În contact cu apa, aceasta se mărește în volum de circa 50-100 de ori. De asemenea, se știe că glucomanul ajută contra constipației, obezității, nivelului ridicat de colesterol în sânge, acneei vulgaris și diabetului zaharat de tip 2. Cea de bugre, un arbore pitic originar din Brazilia. Fructul său este asemănător unor babe de cafea. Ingredienții săi sunt folosiți de mult timp în rețetele pentru curile de slăbire, ridicarea tonusului muscular, reducerea depunerii celulitei, precum și micșorarea poftii de mâncare. Cu ajutorul lui Skinny Fiber, simțiți că sunteți sătul, cu toate că mâncați mai puțin. Componentele din Skinny Fiber nu doar descompun și ard grăsimile din organismul nostru, dar în același timp nu le permit să se depună din nou. Acesta este 100% un produs natural, care vă permite să slăbiți fără careva daune pentru organism, în medie cu 26 kg pe lună. Serul Ageless împotriva îmbătrânirii pielii conține aloe vera, amestec de citrice, elastin hidrolizat, colagen natural, coenzima Q10, acid hialuronic, antioxidanți și alții, iar extracții naturale din fructele acai, goji, noni, coacăză roșie, cireșe, poamă, rodii, ridiche, afine, mangostin, varză roșie, căpșune, hidratează și întăresc pielea noastră, ajutând-o să păstreze tinerețe și frumusețe. Pielea se revitalizează, rezultatul fiind evident deja după prima folosire. Serul Ageless va întoarce pielea dumneavoastră cu 10 ani în urmă, afirmă producătorii. Păstrați tinerețea, fiți în formă și în același timp câștigați bani. Iată aici am ajuns, cred că, la întrebarea principală, care sună în felul următor. Care este profitul dumneavoastră în colaborare cu compania Skinny Body Care? Ca să răspundem la această întrebare, haideți împreună să analizăm planul de marketing al companiei Skinny Body Care și pot să vă asigur
că nicio altă companie din industria MLM, la moment, nu vă poate oferi un plan de bonusuri mai valoros decât compania Skinny Body Care. Compania Skinny Body Care vă propune 8 tipuri de bonusuri sau 8 modalități de a câștiga bani. Bonusul de formare sau bonusul Powerline, bonusul de vânzări cu amănuntul sau Retail Bonus, bonusul de start rapid sau Fast Start Bonus, bonusul matricial sau Matrix Bonus, bonusul infinit sau Infinity Matching Bonus, bonusul pentru cumpărături angro, bonusul 5% din venitul total al companiei și bonusul pentru atingerea rangului. Bonusurile 3, 4 și 5, care sunt evidențiate cu culoarea roșie, sunt bonusurile care au cea mai mare valoare numerică și sunt considerate cele mai importante în compania Skinny Body Care. Dumneavoastră aveți posibilitate să creșteți în cariera dumneavoastră în compania Skinny Body Care conform următorului algoritm. Puteți începe de la un simplu distribuitor și să ajungeți până la nivelul superior de diamant în coroană regală sau Royal Crown Diamond, ceea ce vă doresc la fiecare. Cu cât mai sus înaintați, cu atât mai mult câștigați. Compania Skinny Body Care vă propune următoarele calificări: distribuitor, distribuitor bronză, distribuitor argint, distribuitor aur, distribuitor platină, distribuitor diamant în coroană și distribuitor diamant în coroană regală. Dar pentru a avea acces la toate bonusurile și rangurile respective, compania vă propune 3 opțiuni de intrare în afacere sau 3 pachete de start. Primul pachet este pachetul de distribuitor simplu. Acest pachet include un singur produs la alegerea dumneavoastră, fie cutie de capsulă Skinny Fiber, fie un ser Ageless. Acest pachet împreună cu taxa de livrare până la domiciliu o să vă coste maxim $86 și 75 cenți. Pachetul are valoare de 50 BV sau 50 de baluri. Al doilea pachet este pachetul distribuitor argint. Este deja un pachet economic mai convenabil, deoarece dumneavoastră achitați pentru 2 produse, iar al treilea compania vi-l face cadou. Astfel, dumneavoastră primiți fie 3 cutii de capsule Skinny Fiber, fie 3 cutii Ageless, la prețul de maxim $148, inclusiv livrarea. Pachetul argint are valoarea de 100 BV și ultimul pachet este pachetul distribuitor aur. Este pachetul cel mai convenabil, deoarece dumneavoastră achitați suma necesară pentru a procura 3 produse, iar compania vă face cadou încă 3. Respectiv procurați fie 6 cutii Skinny Fiber, fie 6 cutii de ser Ageless sau 3+3 la alegerea dumneavoastră. Acest pachet vă costă maxim $209,38 împreună cu livrarea. Acest pachet are valoare de 150 BV. La procurarea pachetului argint și aur, autorangul este valabil timp de o lună, adică timp de o lună dumneavoastră primiți bonusurile conform rangului de argint și aur, ceea ce este foarte convenabil. În continuare, condiția obligatorie pentru a fi membru activ al companiei este procurarea unui singur produs pe lună, care vă costă deja $70 lunar. Ce sunt BV-urile? BV reprezintă unitatea volumului de vânzări. Fiecare produs se măsoară în BV. Un produs este egal cu 50 BV. Din suma totală a BV-urilor se calculează toate bonusurile pe care compania le achită distribuitorilor săi. Un BV este egal cu $1. Exemplu, dacă dumneavoastră ați început să lucrați în companie ca distribuitor și ați invitat un partener la pachetul aur, atunci dumneavoastră primiți conform bonusului de start rapid 50% din pachetul lui, adică 50% din 150 PV este egal cu 75 PV sau $75. Să analizăm fiecare bonus în parte. Numărul 1. Bonus de formare sau Powerline. Bonusul Powerline, în valoare de $8, se achită garantat oricărei persoane care a devenit partener al companiei Skinny Body Care, doar o singură dată, în prima lună. Chiar dacă încă nu ați invitat pe nimeni, oricum veți primi acest bonus din contul primilor 3 persoane din întreaga lume care s-au alăturat de Skinny Body Care după dumneavoastră. Numărul 2. Bonusul de vânzări cu amănuntul sau Retail Bonus. Pentru fiecare unitate de produs vândută de dumneavoastră prin intermediul magazinului online, pe care compania vi-l oferă gratis, veți primi un bonus în valoare de $20. Plățile conform acestui bonus se efectuează săptămânal. Și acum vă rog să fiți atenți pentru că vă explica în ce constau cele 3 bonusuri de bază. Numărul 3.
Bonus de start rapid sau Fast Start Bonus. Este posibilitatea de a câștiga bani repede. Bonusul se achită în fiecare săptămână, în ziua de vineri. Acest bonus este valabil atunci când dumneavoastră personal invitați parteneri noi în companie sau deja acești parteneri existenți ai dumneavoastră invită și ei persoane noi. Haideți să vedem ce semnifică toate aceste procente. Ne amintim că avem 3 pachete de start. Distribuitor este egal cu 50 BV, argint este egal cu 100 BV, aur este egal cu 150 BV. Dacă dumneavoastră sunteți aur și invitați un distribuitor, de asemenea la pachetul aur, atunci dumneavoastră primiți 56% din pachetul lui de start, conform tabelului, adică 56% din 150 BV este egal cu 84 de BV sau 84 de dolari. De asemenea, aveți acces la generația a doua cu 4% și generația a treia cu 2%. Dacă sunteți un simplu distribuitor, nu beneficiați de așa bonusuri, adică aveți doar 50% de la invitați personali și atât. Nu aveți acces la celelalte generații. Când sunteți platină, vi se deschide și generația a patra cu procentele respective, iar când deveniți diamant, aveți acces și la generația a cincea cu procentele respective. Imaginați-vă, dacă dumneavoastră ați începe cu pachetul aur și invitați în prima lună 10 persoane, de asemenea la pachetul aur, atunci înmulțim 84 de dolari la 10. Se primește 840 de dolari. Dumneavoastră puteți invita atâtea persoane câte doriți, limite nu sunt. De asemenea, partenerii din generațiile următoare pot invita atâtea persoane câte vor. Vă dați seama doar conform acestui bonus ce sume mari de bani vă așteaptă. Evident că pachetul aur este cel mai convenabil, însă aici fiecare este în drept să-și aleagă pachetul de start din cele 3 propuse. În companie avem 2 tipuri de matrici, clasică și matricea propriu-zisă. Ce înseamnă aceasta? Conform matricii clasice, prima generație fiecăruia este nelimitată, adică dumneavoastră personal invitați în companie atâția oameni cât doriți și puteți. Evident, cu cât mai mulți, cu atât mai bine. La noi e dat exemplu de 20 de persoane. Același lucru îl fac și dumnealor. Cifrele pot fi absolut diferite, depinde doar de dumneavoastră și partenerii dumneavoastră fiecare în parte. Însă, toți acești parteneri se aranjează în matricea noastră propriu-zisă, automat, strict câte 3 persoane sub fiecare nivel, conform algoritmului 3, 9, 27, 81 și așa mai departe. Matricea dumneavoastră personală se încheie când aveți în ea 9840 de persoane. Cum se completează matricea? Dumneavoastră puteți avea doar 3 persoane în matricea dumneavoastră la primul nivel. Același lucru se întâmplă și la ei. Aici trebuie să ne imaginăm că fiecare partener are matricea sa personală. Câți oameni avem amplasați mai jos de poziția noastră, atâtea matrici avem corespunzător. Matricea dumneavoastră personală poate fi completată în 3 moduri. Sponsorul dumneavoastră și persoanele care se află în matrice mai sus decât el pot completa matricea dumneavoastră invitând persoane noi. De asemenea, dumneavoastră singur puteți invita persoane, astfel favorizând completarea mai rapidă a matricii. Și a treia modalitate este persoanele care se află în matricea dumneavoastră, de asemenea, invitând parteneri noi, ajută la completarea acesteia. Varianta ideală de a completa cât mai repede matricea este atunci când lucrează activ toți. Numărul 4. Bonusul matricial sau matricea venitului rezidual pe termen lung. Dumneavoastră aveți posibilitatea să câștigați bani conform acestui bonus. Când un partener care se află în matricea dumneavoastră și dumneavoastră îl vedeți, nu contează, fie că l-ați invitat personal, fie că sponsorul dumneavoastră l-a invitat, dar el a fost poziționat în matricea dumneavoastră. Face prima dată autoship-ul, adică în prima lună persoana a cumpărat pachetul de start, iar în a doua lună a făcut autoship-ul, adică a procurat un produs care l-a costat 70 de dolari. Și un exemplu. Dacă avem în matrice, în primul nivel, 3 persoane și aceste persoane fac autoship-ul, noi câștigăm 3 dolari, cu toate că nu i-am invitat, de exemplu. Dacă avem în matricea noastră primele 3 nivele completate, adică 3 plus 9 plus 27, în total 39 de persoane, înseamnă că câștigăm 39 de dolari. Dacă avem calificarea de distribuitor și chiar dacă nu am invitat pe nimeni niciodată, dar am făcut autoship-ul în fiecare lună și am așteptat ca cineva să ne completeze matricea noastră și ea a fost completată până la 6-le nivel, inclusiv cu 1092 de persoane, atunci noi vom primi 1618 dolari
în fiecare lună, neinvitând pe nimeni. Dacă ați invitat 3 persoane și ați devenit bronză, atunci vi se deschide și al 7-lea nivel, în care puteți câștiga maxim $3.805. Și dacă aveți rangul cel puțin aur, aveți acces la bonusul complet, în valoare de până la $10.366. Cât de repede veți ieși la așa un venit, depinde de fiecare în parte, adică de absolut toți participanții din matrice, de sponsorii dumneavoastră, de dumneavoastră personal și oamenii pe care îi vedeți în matricea dumneavoastră. Matricea dumneavoastră poate fi completată și timp de o lună, dar și timp de un an. Numărul 5. Bonusul infinit sau Infinity Matching Bonus. Bonusul infinit se calculează din câștigul partenerilor dumneavoastră personal invitați în baza bonusului numărul 4. Dacă dumneavoastră nu ați invitat pe nimeni, înseamnă că nu aveți acces la acest bonus. Bonusul infinit ca valoare numerică este cel mai mare bonus din compania Skinny Body Care și într-adevăr este infinit. Haideți să analizăm în detalii. Ne imaginăm că dumneavoastră ați invitat numai 3 persoane și v-ați calificat la rangul bronză. Atunci ne amintim. Am spus că fiecare partener al companiei are matricea sa personală. Astfel, acești 3 parteneri dumneavoastră, conform bonusului matricial, vor primi, de exemplu, primul $100, al doilea $300 și al treilea $500. Atunci, dumneavoastră ca bronză primiți, conform tabelului, 50% din câștigul lor, adică $50 plus $150 plus $250, în total $450. Însă, imaginați-vă că aveți nu doar 3 persoane, dar 10 sau 20. Și imaginați-vă că sunteți nu doar bronză, dar sunteți aur, platină, diamant și aveți ieșire și la celelalte generații. Imaginați-vă ce sume mari de bani o să vă vină pe cont conform acestui bonus. Bonusul numărul 7. Bonusul 5% din venitul total al companiei. În fiecare trimestru, 5% din venitul trimestrial al companiei este transferat în fondul liderilor, adică a partenerilor care au atins anumite ranguri, începând cu bronză. Exemplu, venitul trimestrial al companiei a constituit $10 milioane. 5% din 10 milioane constituie $500.000. Acești 500.000 se împart conform următoarei scheme. Toți partenerii cu rangul bronză vor primi 30% din această sumă. Partenerii cu rangul argint vor primi 20%. Toți partenerii cu rangul aur primesc 15%, platină 15% și diamant și mai sus 20%. La acest bonus participă doar partenerii care au atins rangurile respective, dar nu le-au cumpărat. Se referă la argint și aur. Bonusul se achită odată la 3 luni. Numărul 8. Bonusul pentru atingerea rangului. Când dumneavoastră atingeți rangul de aur, dar asta este posibil doar în cazul în care aveți o echipă personală, adică nu ați cumpărat aurul, dar cu ajutorul echipei v-ați ridicat până la aur și ați menținut acest rang timp de 3 luni. Respectiv, veți primi un bonus în valoare de $250. Când vă întăriți în rangul platină, aveți $1.000. Când vă întăriți la rangul diamant, $5.000. Pentru Crown Diamond veți primi $25.000. Pentru Royal Crown Diamond, $100.000. Și pentru 3 Royal Crown Diamond primiți $300.000. Dacă dumneavoastră timp de o lună ați sărit de la aur la diamant, de exemplu, așa cazuri deja au fost, atunci primiți 250 plus 1000 5.000, adică nu pierdeți nimic. În total, conform acestui bonus, puteți câștiga până la $431.250. Până aici a fost informația care v-a ajutat să înțelegeți câți bani puteți câștiga în compania Skinny Body Care. Eu doar pot să vă ajut puțin și să vă zic că răspunsul este nelimitat. Procurarea produsului are loc pe site-ul oficial al companiei, prin intermediul unui distribuitor, folosind cardul Visa sau Mastercard. Livrarea produselor la domiciliu are loc prin intermediul poștei internaționale. Nu sunt necesare plăți suplimentare la ridicarea coletelor de la poștă. Tot de ce aveți nevoie pentru succes. Compania Skinny Body Care vă propune instrumente de lucru comode pentru o dezvoltare mai eficientă a afacerii dumneavoastră. Site-uri deja elaborate, magazine online, reviste, bannere, cărți de vizită și altele. În fiecare zi, în regim online, au loc conferințe și traininguri.
ajutorul sponsorilor dumneavoastră și suportul informațional prin Skype, echipă prietenoasă gata să vă vină în ajutor oricând. Banii câștigați în compania Skinny Body Care se transferă automat pe cardul dumneavoastră internațional Pionier Mastercard, pe care îl comandați după ce deveniți membru activ al companiei. Dacă deja aveți un card Pionier, atunci îl înregistrați în back-office-ul dumneavoastră Skinny Body Care și îl folosiți în continuare. Bonusurile se achită săptămânal, bonus de start rapid și bonusul pentru cumpărături în gro, lunar, bonusul matricial, bonus infinit. Bonusul 5% din venitul companiei se achită odată la 3 luni. Bonusul pentru atingerea rangului se achită o singură dată, la atingerea unui anumit rang în prima zi de vineri a lunii. La final să facem o concluzie generală și să vedem de ce ar trebui să alegem compania Skinny Body Care astăzi. Produs revoluționar cerut pe piață. Afacere stabilă și sigură pe termen lung. Sistem de lucru automatizat. Intrare accesibilă în afacere. Rezultate evidente foarte rapide a afacerii și a produsului. Banii câștigați se transferă direct pe cardul Pionier. Afacere internațională în 165 de țări. Distribuitorii au posibilitatea de a primi venit pasiv pe termen lung de până la $1.618 pe lună. Monitorizarea afacerii neieșind din casă. Plan de compensare valoros. Afacere simplă, ușoară și confortabilă. Produs consumabil. Pentru întrebări și detalii referitor la înregistrarea în compania Skinny Body Care, adresați-vă la persoana care v-a oferit acest video. Vă mulțumesc pentru atenție. Pe curând!